câteva cluburi în București. Am semnale despre cartea asta care seamănă toate cu ale doamnei profesoare. Adică la telefon îmi spun, mi-a plăcut extraordinar de mult cartea dumneavoastră și pe urmă cred că trebuie să o povestească pentru că este densă. Ori eu am vrut cu totul și cu totul altceva și mai spun și că e greu de citit. Am fost plăcut impresionată la sfârșit pentru că a observat o chestie pe care nu știu de ce n-a observat-o nimeni. Din toată lumea care a scris elogii despre ea, n-a observat lucrul care este totuși cel mai șocant pentru literatura sfârșitului de secol 20 și începutul secolului 21. Este o carte cu poze și cu desene. Personajele mele desenează și fotografiază. Și eu le-am pus pozele și desenele aici. Mi se pare chestia cea mai nouă și cea mai șocantă. Doamna profesoară a remarcat că și Sebald face lucrul ăsta. Sebald este un uriaș scriitor, nici în visurile mele cele mai megalomane și paranoice nu îndrăznesc să mă compar cu el. Dar eu spun altceva. În cărțile noastre de povești de acum 50-60 de ani nu erau poze. Turtița umflată nu era cu poze, mică fără frică nu era cu poze.